Ne-a rămas săpat în minte de pe când copil eram, că sunt om, am o țară, o limbă și un neam, că în adâncul gliei sfinte stau de veacuri moții mei, că din ei răsare pâinea și prin mine trăiesc ei. Valuri tulburi de uitare, peste morții mei se așează limba. Nu mai e limbă, țara nu mai e trează. Azi ne învață imbecilii intereselor perfide cum să uităm eroi și să venerăm partide, cum să cântărim istoria și să o vindem pe bucăți, cum să facem moluri vile, scoțăm piatra din cetăți, pe Vlad Țepeș să-l facem personaj de film de groază. Capul lui Mihai Viteazu în dolari cât valorează. Ne învață idioții că Bălcescu a fost laș și că Decebal bătrânul a fost un sinucigaș. Cum de s-a ajuns aici să vină fiii ploi, nesimțit cât să-și permită a ne pune gri eroi. Niște dascăli mediocri ce-au citit minciuni sfruntate și ni le aruncă în față ca pe legi adevărate. Bieți defăimători de stirpe, lacomi și periculoși. Ce-am fi noi fără istorie? Ce-ar fi ei fără strămoși? Fără urletul lui Horea am fi sclav și azi pe roată, iar unii din pustiuri nobilime elevată. Fără Paloșul lui Ștefan am fi pașa lui turcesc, robi umili care cu grâne tot islamul hrănesc. Am fost jefuiți de ruși în primul război mondial, ne-au lăsat fără tezaur, ce mai spirit colegial. Dacă nu muream în luptă la Neajlov și la Rovină, n-am mai fi avut biserici unde neamul să se închine. Nu trecurăm peste veacuri ca o nație coruptă, ci cu aspre sacrificii și cu jertfă și cu luptă. Și a trebuit adesea spre a ne salva norodul sângele lui Brâncoveanu să inunde eșafodul trupul lui Ioan Cumplitu, să se sfâșie în bucăți umărul lui Avram Iancu, să se sfarme de cetăți plânsul lui Vladimirescu, să răsune din fântâni ca un preambul la imnul Deșteptați-vă români. Fierul scos din pieptul țării ne-a fost arma și necazul și coroana pentru Doja și Baltac pentru viteazul. Munții noștri aur poartă, am putea să fim bogați, însă nu ne sunt salvare, ci motiv să fim prădați. Biciuiți de monștri vremii și răpuși de neputință, am trecut peste milenii cu speranță și credință și am nădăjduit că poate neamul nostru într-o zi printre alte mândre neamuri ca o stea va străluci. Astăzi cine-s eroii? Cine-i gata să moară pentru sfânta libertate, pentru neam, pentru țară? Sigur nu libidinoși și snobii și analfabeții, pentru care banii mulți și burta plină sensul vieții. Niște lacomi fără școală, niște javre care pentru șpagă calcă fără milă pe cadavre. Parlamentul Europei ne-a cerut reprezentanții și am trimis toți imbecilii, proastele și aroganții să ne facă de rușine, cerând mită la toți și să fim priviți prin dânsii ca o nație de hoți, poticnindu-se în discursuri insipide și banale, fără dicție sau noimă, cu greșeli gramaticale. Piții poanca plângăcioasă sau tribunul făcând spume, sau ciobanul să ne reprezinte în lume. Unde e azi mândria? Unde e azi curajul de-ai lua de ciuf de guler și a spăla cu ei pavajul? Nu mai sunt eroi în țară, oameni demni, responsabili, să-i află ele în mână de la viermi incapabili. Creierele geniale trimise la străini să nu-i încurce la furturi pe acești avortoni cretini. 15 milioane câți am mai rămas prin țară, să fim pentru haimanale, animale de povară, să muncim pe brânci o lună, iar ei să ne dea salar cam cât lasă pe seară șpagă la vreun ospătar. Nu mai vreau să văd prin blocuri cum mor de fric bunicii, nici mame disperate care-i bat pe ăia mici. Nu mai vreau să văd părinți dependenți de tratamente și cu banii pentru hrană cumpărând medicamente. Nu mai vreau să văd neveste umilite la ghișee sau copii dați afară din licee ca o boală fără leac, ca un cataclism mă sperie cum trăiesc în lux netoții, iar capabili în mizerie. Aștept reînvierea când din marile morminte vor ieși din nou eroi înarmați cu bici fierbinte și vor face curățenie printre cei ce n-au furat spre a fi din nou în lume neamul binecuvântat.